Bună ziua! Sunt Anca Abrudan, sunt consilier și formator pentru dezvoltare personală și spirituală și sunt terapeut specializat în meditații ghidate personalizate. Dacă sunteți în căutarea unei modalități eficiente de a vă echilibra energetic, de a vă conecta cu sinele dumneavoastră divin cel mai înalt, de a vă îmbunătăți starea de bine sau starea de sănătate, sau poate de a depăși mai ușor perioade tensionate din viață, meditațiile ghidate create special pentru dumneavoastră ar putea fi soluția ideală. Fiecare meditație pe care o realizez este unică și este perfect adaptată nevoilor și dorințelor clienților mei, fie că aveți nevoie de relaxare profundă, de vindecare emoțională, de stimularea creativității. Meditațiile ghidate vă vor călăuzi pas cu pas către o stare de armonie, echilibru, sănătate și împlinire interioară. Cu o abordare atentă și respectuoasă, voi crea meditații ghidate personalizate, concepute special pentru a vă sprijini în călătoria noastră spirituală și de dezvoltare personală. Fiecare meditație este însoțită de vibrația și de ghidajul vocii mele calde și reconfortante, care vă va îndruma prin exercițiile de respirație conștientă, vizualizări, regresii, afirmații pozitive, descărcări de noi concepte în subconștient, aducându-vă pace și claritate interioară. Dacă sunteți gata să vă transformați viața prin intermediul unor astfel de meditații ghidate personalizate, eu vă invit să începem această călătorie împreună. Contactați-mă pentru a discuta mai multe despre nevoile și dorințele dumneavoastră, iar eu vă voi asigura ghidajul necesar creșterii și transformării. Detalii despre mine și despre meditațiile individuale pe care le realizez găsiți în descrierea acestui videoclip. Vă aștept cu nerăbdare să vă susțin în călătoria către echilibru, vindecare și autodescoperire. Vă mulțumesc și vă doresc o zi binecuvântată!